Cum e acasă? Vreți să mă filmați sau vreți să mă pupați? Cum e acasă? Eu mă simt acasă peste tot. Cum să fie bine? Respectăm instituțiile statului, respectăm statul român și în rest le mulțumesc băimărenilor că m-au susținut. Și după cum vedeți, sunt bine, sănătos, emoționat așa să reprivesc din nou orașul, pentru că de ceva vreme n-am mai vrut să-l privesc, ca să nu-mi fac rău. Și o să vă rog să mă înțelegeți că nu vreau să dau niciun fel de declarație despre situația mea juridică, judiciară, pentru că așa consider eu și pentru că respect instituțiile statului și pentru că știu că există un echilibru de fiecare dată. Este o zi importantă pentru dumneavoastră? Este o zi importantă, cred că mâine o zi mai importantă, că se pune crucea pe catedrală. Astăzi e o zi normală în care s-a făcut un gest de normalitate pe care eu îl apreciez. Atât. Unde ați venit singur, pe jos? Am vrut să simt aerul curat de Baia Mare. Și unde v-am văzut? Că n-am înțeles. Acum, sigur n-am venit pe jos de la Gherla, deși mi-ar fi prins bine, dar am vrut eu să iau o gură de aer prin oraș. Cum ați regăsit orașul? 107 zile. Pe mine mă interesează foarte mult că i-am regăsit pe Băimăreni, respectiv pe voi, sănătoși, și în rest orașul cu siguranță că o să-l facem din ce în ce mai frumos împreună. La ce vă așteptați de acum încolo? Mă aștept să devenim capitală culturală europeană. Vă așteaptă familia? Mă așteaptă Băimărenii. Și familia? Vedeți că ușa e deschisă.